liniștește și vorbește. Mă arunc. Danela! Cum am căzut acolo? Ești bine, iubire? Veniți și luați-o. O iau eu. Cum am căzut, frate, acolo? Lasă, lasă. Ia-o. Ia-o, ia-o, poți să iei așa. Gata, Danela, gata, te rog. Se taie la montaj. Gata, fii liniștită, te rugăm Iubita frumos. mea, uite, eu Gata, sunt gata. aici cu tine. Mă arunc. Unde te arunci, Danela? Oh my God, Liniștește-te. mă arunc. Oh my God. Te rugăm frumos, liniștește-te, te Mă rugăm. arunc. Nu mai te arunca, gata. Liniștește-te. Gata, Iubita te mea. rugăm. Uite, din toate lucrurile astea, deci până să vă întâlnim pe voi, noi doi eram foarte fericite. Danela, iubita. Liniștește-te. Acum înțeles, noi suntem problema, dar Da, voi sunteți problema. noi vă iubim foarte mult. Să vină trenul. Aoleu, a Să mă nebunit! lovească. Gata. Aici aștept la tren. Danela, liniștește-te. Liniștește-te, te rog. Te iubesc din toată inima mea. Lasă-mă. Nu vreau să se întâmple ceva. Niciodată Te rog nu eu ți-aș frumos. face rău. Trenul să vie, să mă ia trenul. Nu, Danela, Mă facă nu. 1000 de bucăți tren. Aici pe linie, să mă taie de la jumate. Trenul. Gata, te rog. Danela, tu dacă faci asta, fac și eu cu tine asta. Eu fără tine nu trăiesc. Imaginează-ți lucrurile astea. Vrei să mor odată cu tine? Îți dorești să mor și eu? Zi! Te iubesc din toată inima mea, te Nu rog vă eu frumos. cunosc. Danela. Ascultă-mă. Danela, Trenul. Vine. Stai, Trenul. nu mai fă sta ceva. jos. David, niciodată nu faci nimic. Fă ceva. Danela, nu mai sta pe jos, te rog, ridică-te. Fă ceva. Fă ceva, David. Hai să-i lăsăm. Trenul. Să-i lăsăm un pic. Vine. Da, lasă pe David să zic. Ce să-i zică? Ce are de zis? Danela, mă asculți? Te rog, liniștește-te și ascultă-mă un pic. Măi. David, spune-i ceva că nu mai pot. Lasă-mă. Te rog, liniștește. Mă Lasă-mă. asculți? Te rog frumos. Iubire, te rog, ascultă-mă. Danela? Danela? Nu Danela, mai te sta iubesc pe din tot jos. sufletul meu, Danela. Liniștește-te, te rog. Dacă ești în starea asta, să știi că sunt și eu la fel. Dacă te văd tristă, sunt și eu la fel. Te rog, nu mai plânge, liniștește-te. Raluca în 2, Raluca în 3, în 4, Raluca. Nu merge nimica. Ascultă-mă, Nu mai e de Danela, tu Raluca ești aici. fericirea mea, ascultă-mă. Dacă te văd așa, o să fiu la fel ca tine. Te rog frumos, ascultă-mă. Nu am vrut să se întâmple așa. Nu am vrut niciodată să ajungem în pragul ăsta. Ascultă-mă, din prima clipă din când te-am văzut, am vrut să am un viitor cu tine, un viitor bun. Să uit de toate căcaturile pe care le-am făcut. Să devin altă persoană, să-mi îngrop adevărul. Înțelegi? N-am vrut să se ajungă la chestia asta, niciodată n-am vrut să fim așa. Tu ești singura persoană care îmi dai inspirație de fiecare dată. Îmi dai energie, îmi dai efectiv toate posibilitățile ca să pot să mă duc să fiu fericit. Cu tine am efectiv succes în orice. În orice am făcut până acum am avut succes.
Și sunt mai fericit ca niciodată n-am fost atât de fericit, niciodată am avut milioane de euro în mână, în buzunare, am avut tot ce am vrut și n-am fost fericit cum sunt cu tine acum. Te iubesc foarte mult, te iubesc din toată inima mea. Ești sufletul meu și efectiv nu pot trăi fără tine. Ești precum, nu știu, pustiul care are nevoie de apă, înțelegi? Sunt mai bucuros ca niciodată. Sunt cel mai bucuros om. Mă simt foarte special că te am alături de mine. Te rog, liniștește-te. Mi-e greu să găsesc cuvintele, să descriu toate sentimentele pe care le-ai trezit în mine, dar efectiv sunt bolnav după tine și acesta este cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat vreodată. Tu ești cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat vreodată, Danela. Și tu la fel. Am nevoie de tine precum aerul. Și eu la fel de tine. Efectiv, viața mea vreau să fie numai... Numai tu. Vreau să fie alături de tine, să fiu alături de tine, să fie alături de mine toată viața asta până să mor.